Hello, everyone. Good morning. Bună tuturor, bună dimineața! Well, that's nice. All right, everybody. So we're in a deep discussion of emptiness, and I'm sorry. I'm Suntem sorry that într-o it's starting. discuție foarte profundă asupra Um, vacuității. we have these next couple of classes are Următoarele incredibly lecții deep sunt and incredibil de incredibly profunde și detailed. incredibil de So don't în worry if you don't detaliu. understand. Așa că nu vă faceți griji dacă nu Um, înțelegeți. the idea of this class and the next class really is to Ideea give you acestei lecții și tools următoarea that you lecție need este să vă to oferim actually get your uneltele de care brain aveți nevoie ca to să like puteți să vă shake it up. aduceți And what I creierul mean by that is that să scuturați puțin. when Și we ce vreau say să spun things prin like, asta first of all, este, hi, this is class 7, ACI 12, just in case if anyone cared, and you're brand new. apropo, asta e lecția 7, în caz că doar ce ați Um, intrat pentru prima dată. when we say things like, everything's coming from my seeds. Atunci când Oh, that's spunem coming ceva de from me. genul totul vine din semințele mele, o, You know, asta vine de la a mine, that's a very clear way of like just acesta e un repeating the mod words, right? foarte People clar de repeat a the words about repeta emptiness all the time. cuvintele. Oamenii de obicei repetă cuvintele despre And vacuitate tot that's timpul very, it's good. Of course, there's no problem și about that, right? este în regulă, nu e But nicio just problemă cu having asta. those words in your mind, like when you see something, why do I have to see this? Să ai constant Why do I cuvintele have to acestea în see mintea ta atunci this când te uiți happening la to un me? lucru, Why ok, do I have to de see ce trebuie să văd acest lucru, de some ce kind of trebuie negative să experience văd or că something mi like a se positive întâmplă experience? You asta know, atunci când ai parte having de o these kind experiență of plăcută sau mai puțin mantras running plăcută, in our mind să avem will mantre care continuă în eventually mintea noastră și sink asta, in la un so that moment dat, you're not doing what I call like a retrospective ne analysis, vor ajuta să nu right? mai Like facem o meta-imagine. analiză You had someone say something mean to you, you had a something evenimentelor care au negative trecut. emotion, whatever it was. Să spunem că ai avut And o then zi you proastă, a avut o ceartă cu go, huh, cineva și why do I apoi have îți to spui, see that? oare de ce trebuie să văd eu asta acum? And then you start analyzing, well, I must have Și planted apoi that seed începi in să the past, or analizezi, I must ok, have been probabil că am doing this. plantat Oh, I sămânța can asta în see. trecut, probabil Well, că am I făcut don't have to go very asta, far and ok, see înțeleg. why Nu I have trebuie să mă uit prea to mult în experience that. trecut ca să-mi dau seama de ce trebuie să experimentez One of asta my good acum. friends um, recently Una had open din heart surgery, prietenele and I was mele talking to him, bune a avut, and he's, man, un he's in prieten maybe de-al meu a avut 75-ish, o 70, 75. operație pe And he inimă said, și are probabil 75 de and ani we were just și talking about the surgery. I wasn't even vorbeam talking about despre emptiness. I was even operație, thinking like, oh, I wonder why you have nu to see that, vorbeam or despre why do I have to vacuitate, see that, nu right? I was just connecting with him. pur și simplu vorbeam And cu el. he said, Și el a spus, I don't have to go that far to understand nu trebuie why să I mă had uit to have prea open mult heart în surgery. And trecut ca să înțeleg de ce I said, a well, trebuit să I don't am see what operație pe inimă. why. Și l-am And întrebat he de said ce. when he was a kid, Și a spus că he atunci used to când era enjoy copil, taking obișnuia să like these se little, like he distreze. bought these like little rifle guns, A cumpărat and aceste he would try to puști just shoot animals. Like he enjoyed it și so much. încerca să And tragă în animale. he Probabil remembers cu the aer time that he comprimat și stopped. încerca Like să there was tragă în a animale. big Și owl își in the tree, amintește când s-a like oprit. super high up, and he didn't think he was going to hit it. Era o So he shoots bufniță his în gun and hits copac it, and și și-a bang, bang, it hits the îndreptat bird, pușca înspre and then the bird ea, just like a falls, right? tras și pasărea He a falls down căzut. the tree, right? And then lands on the ground right in front of him, Și a aterizat chiar în fața lui, mostly close to death, right? Like shaking aproape on the ground. moartă, tremura And he watched this bird die, and he was și like, a urmărit I'll această never do this again. pasăre cum a murit And și de atunci a he was spus like, nu I'm mai gonna fac do asta this niciodată. fun game, which wasn't fun anymore. And he said those years where he just shot animals for Și a fun, he spus că felt a acei karmic ani correlation
în care eating a health food one împușcat day and the next day waking up and the animale doctor saying, well, you need to have a triple bypass surgery, pentru a right? se And have your whole distra, chest a ripped fost open, cauza right? pentru ca într-o bună zi doctorul să-i spună, ok, trebuie să-ți But facem that's a operație pe retrospective analysis, right? He's going inimă. back in time. Deci asta a He had făcut, el a something happen făcut o to him and he analiză, thinks ok, about, s-a întâmplat oh, ceva, s-a well, gândit, ok, what did I do to cause this? ce am făcut ca să cauzez Right? And he can asta? go through that whole process. Și poate să treacă prin acest proces, But is that emptiness? dar este Right? asta vacuitatea? You know, is that, what does that do to get you to understand emptiness? Right? Ce That's face asta understanding pentru cause a and ne effect. putea ajuta să înțelegem vacuitatea, să înțelegem cauza și efectul? Like, how do you push yourself into that experience? How do you push yourself closer? Cum te împingi mai aproape de acea experiență? And so that's what we're doing in today's class and Și asta tomorrow. facem în lecția de astăzi și cea de săptămâna We're viitoare. learning all different types of analysis Vorbim despre tipuri that can diferite de push analiză you care closer te to the present pot moment and aduce mai experiences. aproape de momentul prezent în care să înțelegi vacuitatea. Thank you, Kathy, for the polite description of why her camera is not on. So, how do we get to a place where, something Cum ajungem happens într-un moment în care, and ok, then ceva se întâmplă sometime in the și future we apoi, go, la un moment oh, dat în viitor, why spunem, did I have to see oh, that? de ce Or, oare oh, a trebuit să percep there are many asta? ways that this moment could have been experienced, Um, right? și să-mi dau seama But că you're right, există multe 5 alte minutes, moduri cum 10 putea minutes, acel moment 3 să fie days, 10 years were too late. experimentat. Dar In the sense, not too late in the sense of like it's not a good to do trecut that. prea mult timp. But the moment happened and then you're Momentul a reflecting, avut you're loc thinking și in the apoi tu past, te you're gândești thinking of la that ceea ce past s-a and întâmplat, te gândești la analyzing trecut about și what happened. analizezi And how do we ceea ce s-a shrink that? întâmplat și cum Right? So the micșorăm idea acest here timp. is, how do we get our emptiness understanding more and Ideea more este cum powerful, aducem analiza more and more asupra vacuității să fie mai present? puternică, să fie mai So prezentă. it's not just oh, I'm gonna write my memoirs, Să nu right? fie 5 doar days o later, să-mi I'm like, oh, scriu I biografia. wonder why I had to see 5 that. zile Let me mai tell myself the târziu story of why I have those seeds to see that. să mă gândesc, hai să-mi spun Good thing to povestea de ce do. am semințele Memoirs are awesome. să Understanding those things, percep asta. is Și nu e part of nimic it. în neregulă cu asta, e parte din cale. Right. And Rosalia just made an interesting good point. She says, Rosalia a scris ceva but we interesant also în have great chat, karma to have a dar avea de successful surgery. asemenea Because karma sometimes bună the pentru a surgery avea didn't o work. operație de succes, pentru că uneori operațiile nu And he was actually funcționează. talking about afterwards of how Și blessed vorbea he felt despre asta, cât de taking care of binecuvântat se simțea că my friend aveau took care atâția of oameni grijă de everybody in el. the 3-year retreat at Diamond Mountain 12 Iar months. el a fost unul dintre oamenii care a avut grijă de So, cei care erau în He had retragere a de lot of 3 good karma ani. going off too. Deci avea multă karmă bună care s-a declanșat acum. But how do we take those stories, Dar cum luăm acele which, by the povești way, unless you're a Buddha, you really can't tell yourself and care, know what the cause of something was? apropo, dacă nu ești Buddha, nu poți să I știi wouldn't exact care understand este that, cauza because that's not a the ceva ce point, s-a right? Because he întâmplat. knew Nu i-am spus he asta accrued this prietenului meu bad pentru că nu era karma when important. he was a El kid, știa and că he a creat karmă experienced negativă it. când era He mic și experienced that bad apoi karma, right? a avut Now, was that the experiența exact seed? karmei I'm negative not care Buddha, s-a I can't tell. declanșat. Era oare exact cauza aceea? Nu știu, But nu that sunt Buddha, doesn't nu matter. știu. What Dar nu matters is contează he's asta. experiencing it, Contează and he's că creating a kind of change in his behavior. el își creează o schimbare He's în like, comportament. well, he actually changed the behavior when he was a kid. He's like, I don't want to Și-a kill schimbat animals anymore. comportamentul când era sucks. mic. A spus, nu vreau să But mai ucid then animale, he e also groaznic.
he was reflecting on something that happened like Dar 60 apoi years ago. reflecta asupra ceva ce s-a întâmplat 60 How de do ani we mai bring târziu. how do we bring that closer to the present moment? Cum aducem asta mai aproape de momentul prezent? Right? How do we bring it so that when we're experiencing Cum something, facem ca like, atunci când avem in experiența that unui moment, lucru, that we could be doing în that acel moment să post-cognitive putem analysis, să facem right? So that's această what we're going to be analiză? doing. We're going to give you a gazillion arguments Și vă vom oferi un număr foarte mare de why what you're argumente. experiencing De isn't ce, self-existent, de ce, isn't pentru out care there ceea ce self-standing by itself, experimentăm and nu are then o we natură keep proprie practicing them. și apoi continuăm să We le just practicăm. keep Pur și simplu over and over reviewing them so continuăm that you să develop trecem a asupra habit of lor ca thinking să this way. dezvoltăm un obicei de a gândi în acest mod. Like you understand more and more, okay, what you're experiencing right now has to be coming from our previous Înțelegem seed. din ce în ce Like what mai I'm experiencing right now is ușor not că ceea ce out there on experimentăm its vine own by itself. din semințe și că nu se află nimic acolo de la sine. So then you can start having those aha moments, Și astfel putem not să începem 60 să avem years acele later when you're momente having open aha, heart surgery, nu 60 de which ani is mai good, there's no târziu problem, când right? ai o operație pe inimă, But how do we care push este ok ourselves și atunci, closer dar to, cum ne aducem să fim mai aproape quote, present moment, de, între ghilimele, momentul prezent. right? To get our mind to go, oh, wait. What's happening right now is not what I think is happening. Să ne aducem mintea la un stadiu în And then care you can spune, start nu, triggering nu more and asta more se întâmplă, realizations nu se întâmplă ceea ce cred eu că of se where întâmplă your acum. world is coming from. And hopefully you Și can să avem even trigger realizări asupra chuchok, modului de unde vin highest locurile cu garden, adevărat și astfel să where you look at something declanșăm Chuchok, like a pot on the cea mai stove, înaltă which is the Dharma, classical example. ca When după you aia să look at putem să something and you vedem realize you never were looking at the pot, un you anumit were only obiect, cum looking ar at fi un parts of the ibric, pot. In fact, you și weren't even looking at să parts of the pot. înțelegem You că were nu just vedem de looking at fapt un ibric, parts vedem părți that you were then putting together to pe care become noi le asamblam pentru a deveni părțile or unui the ibric entire pot. sau ibricul. Like the parts aren't part of the whole. Those parts were never part of the pot. Acele părți n-au făcut niciodată parte din ibric. So translators, I'm sorry today is going to be difficult. Îmi pare rău, I'm gonna try to traducătorilor, make it astăzi va quick. fi dificil și o să încerc să vă ofer So pauze. if you could trigger that experience where you see Dacă your puteți mind declanșa for the acea very first time, experiență în care mintea voastră vede pentru prima putting all dată those parts together, cum, right? The parts that were never Când- part of the pot to begin with. când vedeți pentru prima dată cum mintea voastră pune toate acele părți împreună. Yet somehow you created the pot. Like somehow you Voi put all cumva those parts creați together. ibricul. And Voi your aduceți mind, părțile împreună și mintea luminous voastră image opened up in your și mind. apoi se deschide o imagine And luminoasă în then mintea went, voastră okay, there's a pot. I can boil some water. și apoi spuneți, este un ibric, pot să fierb apă în el. But those parts themselves are not Dar part of the părțile în pot. sine nu fac parte They never din were part of the pot. ibric și n-au făcut niciodată parte din Oh, well, ibric. Tim, the Păi, pot is Tim, made of ibricul a este stick, făcut dintr-un băț, roundness, un kind of lucru like a, rotund, that has a space for stuff, right? It has a care are spațiu pentru kind of golden color, lucruri, are o culoare aurie. round, all of these things. Those Toate are parts of the aceste pot. lucruri sunt Right. părți ale They're parts of the ibricului. pot after it became a pot. Da, sunt părți ale ibricului odată ce a devenit ibric. Those parts were not there until Acele you părți made nu it. erau So acolo how did the parts până make it? nu How l-ați did your făcut voi eyeball un ibric. make it into a pot? Deci cum a reușit ochiul vostru să-l transforme într-un ibric? I looked at the parts. Well, M-am uitat la părțile okay, you sale. looked at some indicators, Ok, te-ai uitat la niște but indicatori. how did you make it a pot? It wasn't Dar a cum l-ai pot till făcut you să made devină the un pot. ibric? Nu era And un the ibric până parts nu of l-ai the pot făcut tu weren't un part of it ibric. Și părțile nu făceau until parte you din did ibric. retrospective analysis. Până când ai făcut o analiză You already în saw it as a trecut. pot. Deja îl văzusei Well, ca fiind what un if I didn't ibric. know it was a pot and I just saw Dar dacă some, nu știam că era un ibric, have you ever had that experience where you look at an object and you're like, ați what the văzut hell vreodată is that? experiența când vă uitați la Didn't un even know what obiect it și is. te uiți, ce e asta? Și habar nu ai And ce then este. your brain starts Și searching apoi for a creierul possible tău answer. începe să caute un răspuns Not a posibil. banana, Ok, nu e o banană, knife, nu e un cuțit, not a
garlic press, right? What is it, Nu right? e And you keep o... trying to find what it is, right? Și încerci să And that găsești glitch, ce it kind of feels este. like a glitch in the matrix, at least for Și me, se simte oarecum where just like ca o eroare în your Matrix. brain is just trying to put something on this object, Creierul tău can't se figure it out what chinuie it is. să găsească ce este acel lucru și nu reușește. But I'm going to suggest that the parts were never there Dar eu voi sugera că părțile nu erau niciodată until acolo, it became a pot. până când a devenit, And then you înainte să saw, then devină you un can say, ibric. well, I saw some Și apoi parts. poți să spui, am văzut părți. But how did those parts become a pot if the parts Dar weren't cum au there? We're devenit going to be very acele narrow. părți un ibric dacă nu erau acolo de la început? Astăzi vom vorbi foarte mult în limbajul lui Arya Nagarjuna. Let your brain, just Așa let că your brain absorb. vă sfătuiesc să vă lăsați pur și simplu creierul să absorbe informația. Să absorbe informația. I don't know. Circle around in there for a while. And eventually it will start making more and more sense. And Și la un moment dat va începe să aibă din ce în ce mai multă logică și vă va apropia de acest moment, de momentul prezent, momentul în care vă aflați acum. Momentul în care credeți că vă aflați nu este momentul prezent. And what the hell does that have to do with? Și ce legătură are asta cu orice? So what? Și ce dacă? Great, thanks, Tim. Not in the moment that I thought it Bravo, was in. mulțumesc, Tim. Super. But it seems to work that way. Dar așa pare să funcționeze. What can you do when you realize the moment you're in is not the moment that it Și ever ce putem was? face atunci când realizăm că momentul în care te afli nu e momentul în care credeai că te afli? Maybe you can start planting different seeds to bend reality in a new way. Poate poți să începi să plantezi semințe ca să îndoi realitatea într-un anume fel. Okay. Vom mai vorbi despre asta. So this class goes on a major trip, as I said. So here we go. Ok, o să începem lecția. So when the Buddha talked about Atunci când Lordul Buddha described our world, ne-a descris lumea, when the Buddha described, let's say, what makes up your world, like what are the parts, right? când ne-a descris care sunt părțile, that come together to create, let's say, părțile care împreună ne creează pe noi, le-a descris ca fiind, probabil ați auzit cuvântul agregate. Aggregates, right? Your 5 aggregates. Your 5 agregate. What the hell is that, right? It's a Ce înseamnă asta? Este o traducere rea în mintea, în perspectiva mea. Este ca atunci când oamenii spun cele 4 adevăruri nobile. Foarte multe grupuri budiste vor spune cele 4 adevăruri nobile și nu este o traducere corectă. Desigur, sunt nobile, dar nu explică de fapt ce sunt acele 4 adevăruri, fiind dintr-o experiență directă a unui Arya. O experiență directă de a percepe vacuitatea, între ghilimele, așa cum este, și apoi realizezi aceste 4 adevăruri și aspectele lor despre ce se întâmplă în lume. Ce se întâmplă pentru noi în această viață suferindă. Și Lordul Buddha de asemenea a descris aceste 5 agregate. Nu e neapărat un cuvânt greșit, dar nu-l folosim foarte des. Mai degrabă ar fi cele 5 grămăzi de diferite lucruri, de materie fizică,
de formă, apoi de sentimente, apoi de discriminare, abilitatea ta de a putea discerne ce este ceva, apoi o grămadă de alte lucruri și apoi una care se numește conștiință. Și au o ordine de cele mai evidente, cele mai fizice, lucruri pe care le poți percepe, la din ce în ce mai subtile. Deci ai corpul fizic, apoi ai sentimentele tale, apoi ai abilitatea de discerne, discriminarea, apoi alți factori și apoi conștiința. Mainly. I'm getting out of many arguments right now just by saying that. Conștientizarea în sine, în mare parte. These piles of things, aceste grămezi de lucruri pe care noi le observăm în lume, the Buddha describes in the Abhidharma Kosha, in the first turning of the wheel. Și asta a descris Lordul Buddha în Abhidharma Kosha în prima întoarcere a roții de Dharma. Astea sunt cele 5 agregate. All of these things. And somehow those are the things that we think are self-existent. Și cumva noi credem că acele lucruri sunt existente de la sine. Acestea sunt lucruri care ne apar ca fiind lumea naturală, lumea normală. Și Lordul Buddha a spus, ok, acestea sunt toate lucrurile din lume. Și odată ce înțelegi toate categoriile diferite, the experience of you, the experience of your world. Right? Asta este experiența lumii tale. Acum trebuie să analizăm fiecare dintre aceste experiențe. Do those things exist by themselves? Acele lucruri există de la sine? Nu, asta spune Lordul Buddha în prima întoarcere a roții. Dar, ok, mai întâi descriem toată lumea și apoi spunem, ok, asta funcționează. Does this stand up against the tests? Like in the scientific method, you're like, all right, well, în metoda științifică spunem, ok, vreau să demonstrez tuturor că ceea ce am descoperit eu în lumea fizică este adevărat. Ok, și fac un experiment și apoi am parte de anumite rezultate. Și alți oameni de știință spun, bravo, bravo, Tim. Ai demonstrat ceva despre fizica cuantică, dar nu devine adevărat, între ghilimele, până când nu reușești și alți oameni de știință să aibă parte de aceleași rezultate făcând acel experiment. Asta facem și noi în școală, în laboratorul de chimie. And then you have like the really serious science girl in the class, and I'm just saying because we had one, right, who like gets irritated. Unii copii distrug pur și simplu echipamentul, alții nu prea sunt atenți, dar există de obicei o fată care este interesată în știință și face experimentul într-un mod serios. Și trebuie să scrie un studiu de ce nu am primit de ce nu am reușit să ajung la același rezultat, să explici. Am pus 5 picături în loc de 4, indiferent care ar fi motivul, și apoi găsești un motiv pentru care nu a funcționat. Despre asta e vorba în metoda științifică, este o procedură pe care o poți repeta
și poți obține aceleași rezultate. Și dacă funcționează de fiecare dată, care e un lucru destul de ciudat, dacă funcționează în destul de multe instanțe, atunci oamenii spun, bravo, ai reușit. Super. Și apoi ei scriu un articol. We learned all about dinosaurs. This is for my nephew, right? Revista aceasta I'm este reading it pentru nepotul first meu. before I send it O to him, citesc eu right? mai întâi, înainte să o So I can learn trimit, about all the new cool things about dinosaurs that I ca didn't să know, pot să right? învăț și eu mai multe lucruri despre dinozauri. Then we put them in little magazines and then we say, oh, okay, Punem perfect. aceste That's the truth articole about în dinosaurs. reviste și spunem, asta este Right? adevărul despre So dinozauri. that's what the Buddha was doing, right? Asta făcea și Lordul Buddha în Abhidharma Kosha. Spunea, ok, sunt aceste lucruri în lume și putem fi de acord asupra acestui lucru. Și Anastasia, tu ai sentimente? Te simți bine uneori? Te simți nasol alte ori? Te simți fericită? Te simți tristă? Și ea spune, da, uneori. Următoarea persoană, te simți fericit, te simți trist? Și îi întreb pe toți și toți spun, da, da, ne putem pune de acord asupra anumitor sentimente. Ok. Everyone raise your left hand. Toți ridicați mâna stângă. Right? Does it feel like a hand? Se simte ca o mână. Everyone agrees it's a hand, I think. Toată lumea e de acord că este o mână. Right? You go, if I said, see, I said left hand. Everyone raised their left hand. I saw it. This is why I like cameras on. Duh. Okay. But right, so you're looking and you're like, everyone goes, okay, we agree that's a hand. It's a physical thing. Toată lumea a fost de acord că asta este o mână. All right, Francisco. Ok, Francisco. Do you discriminate between things? Tu faci discriminare între lucruri? Există o diferență între un american și un mexican? Faci aceste diferențe? Oh, shut up. You have a Mexican passport, correct? Ai un pașaport mexican, nu? I have an American United States passport, right? Eu am un pașaport american. And Mexico passports, okay? We're discriminating between people, not in a negative way. Facem diferențe între oameni, nu într-un mod I'm from the United States. Great. Negativ. Eu sunt american, el este din Mexic. El are un... If the EU gives passports in Roxana are un pașaport. Romanian, right? She's a Romanian passport. Are un pașaport român. Constanța is from Moldova, I think. Right? Constanța este din Moldova. We're making discriminations, right? We're making Facem aceste distincții. Punem lucrurile în anumite categorii în mintea noastră. Eu și ei. Ei și ceilalți. We make other discriminations. All right. Those people have darker skin, so they're black people, and they have lighter skin, so they're white. Anumiți oameni au culoarea pielii mai închisă la culoare, alții au pielea mai deschisă. Am văzut un video pe internet. Oamenii sunt oricum oarecum maro, oricum, o piele maro, dar există culori mai închise și unele mai deschise. Night sky, and people are not the color of white. Like it's like very few people, right? Where do you go? Oh, thank you, Gina. So we're making these discriminations, right? We make these. Deci facem aceste distincții. Delineate between this and that, right? Între asta și cealaltă. Lordul Buddha ne-a spus despre aceste lucruri și am învățat despre toate lucrurile existente din univers, în Abhidharma Kosha, toate categoriile de lucruri. Super, asta face și știința. Știința se uită la munți și spune, oare ce se întâmplă acolo?
Urmează să răsară soarele, se întâmplă toate aceste lucruri. Ok, hai să le descriem. Hai să le punem într-o revistă. Let's describe the world 65 million years ago, when the Hai să dinosaurs, descriem lumea de acum right? 64 de milioane de ani în urmă. The last page has pictures of dinosaurs dying when the meteorite hit the earth, right? So those pictures, now they Ultima died. imagine Right? din They revistă lived and they died. are Came, o they started, they ended. imagine cu dinozaurii care au murit atunci când i-a lovit So, meteoritul. Când a lovit now meteoritul we have to planeta. go, well, Acum trebuie să spunem, is that world, and is it always that world, right? And acea that's when lume we start este mereu acea analyzing lume? analysis. Și acum începem But you analiza. believe, your mind, your experience works that way. Că Physical, I have mintea ta feelings, așa discrimination, all funcționează. the other 40, Am corp 44 mental fizic, functions, am sentimente, awareness. fac discriminare între lucruri și toate celelalte. Like you wake up in the morning and you Te don't know, trezești dimineața my și awareness is empty. nu cred că just te go, trezești dimineața și oh spui, God, I gotta get up again. Another ceea ce morning, conștientizez right? acum And then you este don't even think lipsită for de yourself. o You're just like, you rub your natură face, you proprie. stretch, you pet the cats. You don't think Probabil like that. nici măcar nu I get up in the gândești morning and I do aceste all those lucruri, things. te trezești, But can we te bring joci our cu mind pisica, closer to dar ne putem what aduce might be mintea mai happening to aproape de trigger ceea those ce ar experiences? putea să se întâmple So, pentru a declanșa aceste we're experiențe. going to go through all of them, Vom trece prin toate acestea and then you have to think about it. I'm și apoi sorry, trebuie să you vă have to gândiți do la ele. meditations, you have to think Pare rău, about trebuie it, să you have meditați to asupra analyze it, acestor lucruri, trebuie să le analizați. and then cool things start happening. Și apoi lucruri uimitoare încep să se întâmple. All right, so there is you've probably heard about it, but it's called the four awarenesses. Probabil ați auzit de asta, se numesc cele 4 And so what we're going to conștientizări be doing is we're going to be giving our awareness, și ceea ce we're vom going to give our face mind the este că tools îi for vom these oferi four minții different noastre categories of uneltele things to think about. pentru cele 4 categorii de lucruri. And the first one is about the deep awareness. So it's called the deep awarenesses. Prima se numește conștientizarea profundă. The deep awarenesses of what four things? The first thing is the body. Asupra, We're looking at primul this lucru body. este Here's my hand, here's corpul. my elbow. Asta este mâna mea, asta e părul Still meu, have it, thank God. încă mai am păr, Here's my nose. asta este So nasul meu. I have an awareness of my body. Right? You have an awareness of your own Deci body. am You have o awareness of conștientizare bodies. That's how you interact with people, right? asupra Like if you don't have corpului awareness of your meu body, then how do you și have ești interaction? conștient și de corpurile altor oameni, pentru că altfel cum ai putea interacționa cu ei. So the whole point of this near awareness, excuse me, this deep awareness, Întreaga is that you idee start analyzing the body. este You atunci când începi să understand analizezi what corpul, you think înțelegi of că the ceea body ce as crezi the body is tu not the body. că este corpul, de fapt nu este corpul. She's staring at me. She's like, I'm fat, Tim, and my body is my body. Pisica mea acum îmi spune, eu sunt grasă, So Tim. there she is. Uitați-o pe Next to Trinity. the dinosaurs. So you understand, and we've done these analyses before, so this shouldn't be that difficult. Where it's like, are you the parts of your body or are you the whole of your body? Ești părțile corpului tău sau ești Are corpul you tău in întreg? what part of you makes up you? Ce parte din tine te face Right? pe tine să Are fii you tu? in your finger? Ești Are în you in your degetul nose? tău? Ești în Are you nasul in your tău? hand? Are you in Ești your în mâna elbow? ta? Ești în codul tău? Well, those are all parts of Tim, correct? Yes, yay. Toate acestea sunt You părți ale touch lui his Tim. nose. Ok. But if I were to cut off my nose, Dar or dacă ar fi să-mi tai that's probably a nasul, weird thing to do. Maybe I cut my finger off, right? poate îmi tai degetul, de fapt. Okay. And then I no longer have a finger, so now I have four fingers, right? Și acum nu mai am decât 4 degete.
was Tim in the Era finger that he Tim lost? în degetul pe care l-a pierdut? Right? Am I in that finger that I lost? Well, Era un degetul pe care no. l-am I pierdut? mean, yeah, it might be more difficult to Poate e hold puțin on mai to things, dificil right? But I can să do it. iau lucruri, dar pot în continuare I can să do fac it. asta. At what point do I, I'm just Tim with 4 fingers. No longer have Sunt 5 doar fingers. Tim Okay, well, what if I cu lose 4 my whole degete. hand? Okay, and now Dar no dacă fingers, îmi right? pierd întreaga mână, Okay. Well, now I can't pick up the cup, right? acum nu pot să mai ridic But maybe I această could do, you've seen people that have cană. different types of appendages. Și probabil ați văzut oameni care au One of my good friends was born with a astfel really de small hand, right? And they work it out lucruri. and Am things un go. So are they any prieten care less s-a născut them cu o because they mică, have mână foarte a mică, smaller deci hand asta or they don't have înseamnă că e mai fingers? puțin el pentru că nu What part of are you o is mână in your completă. body? Where are you? Ce parte din tine se află Well, în corpul I'm tău? Unde te me. afli I'm all of tu? these things. Eu We are sunt made up eu, of sunt toate parts. aceste Great, you're made up of lucruri. some parts. Wonderful. Ok, ești What făcut din part has the părți. part Păi of you care that's you? parte te are pe tine? Well, it's a conception of me. Okay. All right, so I take away my Care finger. parte I te take face away pe 2 tine să fingers. fii I tu? take away all my fingers. I take away my arm. I Ok, take away my dacă other rămân arm, fără right? I take away my brațe, nose, fără my nas, legs, right? fără picioare, When does Tim stop being care Tim? este momentul în care Oh, now we're nu gonna cut mai off e my head. Tim? All right. Acum o să-mi tai Halloween's coming capul. up. We can do it, right? Se apropie Halloween, putem să facem. Like at what point, in what cell in my body În care celulă din corpul meu is Tim involved? Like how many parts of Tim are este needed to be Tim? there to be a Tim? How many parts of Sandra need to be Câte there to be a Sandra? părți din Tim trebuie să fie acolo ca să fie în continuare Tim? What if Sandra loses an eye? Okay, what if she loses an ear? Like, when is it no longer her? Când Right. nu mai e Tim acolo. And so when you can't find you in the parts, Când nu but poți yet să you are the găsești pe parts eu în and acele părți, you dar are a tu whole, ești acele you can't părți, find ești yourself un in it. întreg, That's dar nu called reușești să deep te awareness, găsești acolo. Asta se numește o conștientizare right? profundă. Walk around thinking about where Yasheng is, right? Just walk around all day long, right? Where am I? Am I in my arm? Like, Unde sunt eu? Sunt în brațul meu? anyway, you can do that practice later. Puteți face această practică mai târziu. So basically what we're saying is that the body Deci ceea has ce no nature of its spunem own. este că corpul nu are nicio natură proprie. And so when you get sick, when you Iar have atunci pain, când te îmbolnăvești, right? And you're like, oh, my când body's ai sick. Oh, durere I în have some corp, kind of stomach flu, right? Like I want to get better. când te Right? Now we're îmbolnăvești, moving in the level of vreau, feelings, but just stick with me. vrei să te faci bine, Somehow we want to keep it going. dar cumva vrem să Oh, my continue stomach corpul nostru. has a bug in it. I have a Stomacul flu. meu are un We virus. start wanting all of these things, Începem să ne dorim toate aceste lucruri ignorantly. We don't even think, oh, I wonder why într-un mod my ignorant. stomach hurts. Nici măcar nu ne gândim oare I de had a flu ce yesterday, trebuie so I'm să thinking about it. am această răceală. Right? So in what way is that impure, right? I don't even understand my own body when it's not doing body things that I want it to do, right? So what we come to understand is that it Și has no ajungem să nature. înțelegem că nu are nicio natură proprie. We're going to skip the question, Sandra, for now. So that analysis of understanding your body has no nature. Acea That's the analiză first de deep a-ți awareness. The înțelege second deep awareness is called feelings. faptul că corpul tău nu are o natură proprie. Right. Apoi trecem la Now we're starting to get sentimente. more into ourselves, right? Acum analizăm Anastasia, mai and I în can say, oh, interior. well, Pot there's să o two privesc arms, there's pe two legs,
There's their body, right? Pot să-l privesc pe Octavian și să spun, ok, are două mâini, două picioare, are corp, dar este dificil ca eu să pot să știu ce sentimente are altă persoană, ce emoții. Now we're at the level of feelings, like the deep awareness of feeling. Acum am ajuns la nivelul de sentimente, care este un nivel mai profund. So do our feelings have some kind of nature? Here's the second punto. Now we're in the heaps, right? Au sentimentele noastre vreo natură de sine? Any kind of nature, right? Do they exist by themselves? Există de la sine? So now we have to go into each of the aspects of feeling. All right, well, și continuăm cu toate aspectele sentimentelor. Esența lor este ceva care există de la sine. Ok, dar care este cauza sentimentului? Cauza există de la sine? Right. The object that the feeling focuses on, is it out there by itself? Obiectul pe care se ațintește acel sentiment este acolo de la sine? Starea minții that the feeling is existing in doesn't exist by itself. Care există sub sentimentul. Parts, right? What caused Avem toate aceste părți. Ok, ce a cauzat sentimentul? Am primit pești nasoale. Sentimentul în sine, care este în mintea mea. The object obiectul towards which the feeling is directed. All of these things de care este direcționat sentimentul, toate aceste lucruri pot fi analizate. Right? All of those things can be put to you can go, what is their nature? What caused me to feel this? What is the feeling of m-a făcut să mă simt așa? This is a kind of a fun topic where Asta este un subiect interesant în care putem analiza sentimentele din corpul nostru și să încercăm să găsim unde se află. Ok, am furie. Ok, unde se află în corpul meu? O simt. Unde este? Then you can start understanding more of its nature. Și apoi poți înțelege mai multe lucruri despre natura asta. When I get angry, I start feeling tightness, right? Atunci când mă înfurii, încep să simt că mi se închide gâtul. Am toate aceste senzații. Acele sentimente reprezintă furie? Are those sensations anger? Well, they're parts of the sensation. Well, I have tightness in my throat. My chest feels a certain părți ale senzației, pieptul meu se simte într-un fel, gâtul meu se simte într-un fel, fața mi se înroșește, toate aceste lucruri. Dar sunt acestea furie? Sunt părți ale furiei. Ah, ok, deci senzația din gât este furia. Toate aceste lucruri reprezintă furie, dar sunt părți ale furiei. Deci toate acestea împreună ar trebui să creeze mereu furie, nu? Dacă pun toate acele lucruri împreună, asta reprezintă furia, nu? De fiecare dată când am aceste senzații, înseamnă că am parte de furie. Dar dacă n-aș avea acele lucruri, asta înseamnă că n-aș avea niciodată furie? And that's where you need to analyze it. Like, și acolo trebuie să începeți să analizați. Ok, pe ce sunt furios? Sunt furios pe șeful. De ce? Pentru că șeful mi-a spus să fac ceva ce nu vreau să fac, sau șeful m-a făcut să fac ceva ce nu credeam că face parte din treaba mea, sau țipă la mine pentru că nu am făcut ceva bine. Okay. So that's an angry boss, and I'm getting angry at the angry boss. Yes. Okay. Well, is that boss angry from their own side?
Ok, acel șef furios de la by sine. themselves. Does everyone experience the boss as angry? Toată lumea îl percepe pe șef ca Does the fiind, bosses picture themselves as angry? I don't know. fiind furios. Oare So you el start așa se asking these percepe? questions, like someone Încep else să could pui be aceste looking at the boss întrebări and și say, poate "Oh, well, altcineva actually, se uită la șef și spune, de fapt, the boss's partner's on the other side of the room and is like, I've used this partenera example before, șefului my este în hero, colțul right? camerei și îl Totally privește in și love. spune, eroul Oh, meu. they're such a great leader. Spune că I este can't un wait lider to take him minunat. home tonight. There Abia you go. aștept să merg cu el acasă. I have no picture for that one. Dar n-am nicio imagine pentru asta. Right? So someone else wants to rip off the boss's clothes and make passionate love to them. Ok, And the other cineva person poate sees vrea să anger. rupă hainele de pe șef și pe altcineva este complet Okay. furios pe aceeași persoană. Which one is it? Unul din pasiune, altul din furie. Right? And then the Care feeling este of anger cel you have in your corect? body, where is that? This is a Și great way sentimentul de furie to pe get care to îl the ai în emptiness of your corp, feeling. uh, Where in the body do I unde feel it? este I în feel it in corp? these three places. Okay, great. Simt în aceste trei What if you locuri, took ok, away în one of these regulă. things? Dar Do dacă you still feel îndepărtezi anger? unul dintre ele, o să simți în continuare The parts furie. of your anger are not there anymore. Părțile furiei nu se mai află în continuare acolo. Is the tightness in your throat anger? Este acea senzație din Right? gât This is a way furie. to stop anger, by the way. Asta este o modalitate prin care poți Now, să if you're really oprești angry, furia, forget it. apropo. Like, it doesn't matter. Dar dacă ești foarte The worst thing you furios, can do to an angry person who uh, studies the emptiness is to remind them of emptiness while they're angry. cel mai rău lucru pe care poți să-l faci vreodată You wanna pentru watch un om someone cry when they're furios angry? este să vorbești despre vacuitatea situației. No. I mean, there's a time and place for it, of course, but start analyzing it in yourself. And then you go, okay, so the energy of the anger Începe să in my analizezi aceste body, lucruri în tine și is it just apoi, energy? Is it just ok, prana? energia care se află în Is corpul it meu anger in este and of doar itself? prană? Este furie de la sine? What if you stopped that movement of prana? Would you stop Dar the dacă anger? ai opri acea mișcare a pranei, ar mai fi în continuare In absence furie? of that movement of the prana in your Atunci body, would you absența have absence of anger? acelei, dacă ai avea o absență a mișcării pranei, ai avea o absență a furiei? Right? And that's where you can go with it, because then you can Și start poți să seeing that analizezi anger lucrurile în acest mod, itself pentru is că not astfel poți vedea că furia în sine self-existent. nu are o existență proprie. Right? And all of a sudden you can be like, well, what is that energy? Does it have to be anger? Și deodată poți să-ți dai seama că acea mișcare a pranei nu trebuie neapărat să fie furie. Each of those pieces of your feelings can be broken down. Fiecare parte din sentimentele, emoțiile pe care le ai pot fi analizate. Și atunci când nu găsești unde este de fapt furia, începi să analizezi altfel lucrurile. You want to justify that you have them. Ideea este că problema este că noi vrem să justificăm faptul că avem aceste emoții. E cam natura lor. But yeah, that's an analysis you can do. Next, deep awareness. Lena, yes, you can eventually control your anger if you understand its nature. Da, Elena, la un moment dat poți să-ți controlezi furia dacă îi înțelegi natura. Is like the deep awareness. Următoarea conștientizare profundă este cea a minții în sine. Right, there's 6 kinds of consciousness. Like eye, ear, nose, mouth, skin. Există conștiințele simțurilor. Right, you have eye awareness. It's not like we're not talking about your eyeball. We're talking about the vision ochiului. Seeing things. Then you have the things apoi of taste, hearing, a gustului, smell, taste, a auzului,
mirosului, a senzațiilor corpului. In awareness itself, right? You can analyze each of those și conștiința în sine și poți să le analizezi pe toate acestea. Analyzing this for about 6 months now. Analizez asta de like my 6 luni. Right? Analizez ochii mei și viziunea. Nu funcționează în modul cum ar trebui. They discovered I have some kind of, they call it a palsy, one of the nerves in the back of my. Au descoperit că unul din nervii din spatele capului meu nu funcționează normal. Screws up like the vision processing and they give me all the explanations of what the hell's going on, right? Încurcă procesul vizual. Mi-au oferit toate aceste explicații, dar partea mișto în legătură cu ce am învățat este că pot să vă duc acolo și să vă demonstrez că ochiul vostru nu funcționează în modul în care credeți voi că ochiul funcționează. Ei mi-au arătat că ochii mei nu văd nimic. Tot ceea ce văd ochii mei sunt culori și forme. Și iar creierul este cel care aduce împreună toate aceste informații. Tu crezi că te uiți afară la munți și la soare și toate acestea? Dar nu vezi nimic din asta. Modul cum percepi lumea nu este modul în care crezi tu că faci asta. Cea mai mare mândrie a științei este că ei cred că pot să explice lumea exterioară fără să implice simțurile. Ok, vom analiza universul în toate spectrele de lumină. Noi nu vedem ultraviolete. We can't see certain radio, like if we could see all the radio frequencies around us, dacă am putea vedea toate, de exemplu, frecvențele, ar fi prea multă informație. Credem că lumea exterioară este ceea ce noi percepem. Acum vom descrie tot ceea ce vedem. But we're not seeing, I mean, if you could see in the infrared wavelengths, you could see the different temperatures of things, right? I can't tell you. Eu nu pot să vă spun cât de cald este afară with my eyeball. Cu ochiul meu, cu ochii mei. Oh, sure, if there's some snow on it, you can guess. Ok, dacă văd zăpadă pe munți, probabil pot să spun că e mai frig acolo decât aici, dar ochiul vostru de fapt nu vede nimic. But you think that's the world. You open your eyes and you go, that's the world. Crezi că asta este lumea. Asta este răsăritul, asta este soarele, munții. Ce e umbrela mea roșie care mă ajută să blochez soarele ca să pot să predau. You know, so all of those things, does this view here exist by its own, exist on its own? Această priveliște pe care o am există de la sine? De ce am ochi care văd lumină vizibilă? What else is going on in the world that I'm not seeing? Ce altceva se mai întâmplă în lume pe care eu nu le percep? Nu văd. Right? I don't see all the waves, all the radios that are coming off. I don't see infrared. There's so many things that I'm not perceiving right now. Sunt foarte multe lucruri pe care eu nu pot să le percep. This is the world. Și cumva eu cred că asta este lumea reală. And that's what you think is there.
Asta crezi tu că se află And acolo. that's why you get confused. Și de asta Right? e atâta confuzie în But mintea so ta. having a deep awareness of the Dacă ai o conștientizare mai profundă a fiecărei dintre what's lucruri happening is not what you și think. înțelegi că ceea ce se întâmplă nu este ceea ce crezi And că why se is it întâmplă, important? de Right? ce That's the este other part. Why important. is it Asta e important cealaltă parte. to like think this way? The fourth deep awareness, which we kind of covered, is just the deep awareness of objects. Like any Următoarea object, este a you know, in fact, anything obiectelor. you perceive is an Următoarea, object. So like tot ceea whether ce you're perceiving your senses or percepi you're este un perceiving obiect, your indiferent body dacă or you're percepi corpul perceiving tău the sau unul din feelings, right? Those are all simțuri objects. sau o emoție, toate acestea So sunt just having a obiecte. deep awareness of objects themselves. How does something become something? Cum devine ceva, ceva. That was just question number one of the homeworks. Asta a fost prima întrebare din temă. So more stuff, more questions here, right? Why do we care? That's the next part. Why do we care about this? De ce ne pasă? Oh, I'm sorry. You guys had the, now you can see better. I had the filter on. Okay. But why did you have the karma to not see it well, right? Whatever. But who cares? I mean, the question is, who cares? Like, what's the point? Okay, yeah, I only Întrebarea e see cui îi pasă. certain colors. I see Ok, yellow, văd doar blues, anumite greens, culori. purples, reds, oranges, right? I don't see infrared. Who cares, right? Nu văd I still can infraroșu. function. I can live. Cui îi pasă? Pot să funcționez în continuare, pot să trăiesc. How does this cause? What is the point? The main point Ce is that contează? Ideea principală este că this is the reason why we suffer. asta este motivul pentru care noi This is the suferim. reason why. This is the source of all conflict. Asta este sursa tuturor conflictelor. All the things that go on. Toate lucrurile care se întâmplă. And so someone asked the questions, right, in the Abhidharma, right? Cineva a pus o întrebare You în... ask the question. There's 46 mental functions that the Buddha describes in the Abhidharma. Există 46 de funcții mentale care sunt descrise în Abhidharma Kosha. Some people like it. It's not my, I'm not interested that much. I am interested, but Pe not. unii îi plictisește, pe altora li se pare fascinant. Ok, dacă sunt 46, atunci de ce Lordul Buddha a separat sentimentele și discriminarea și le-a pus în categoriile lor? Le-a pus în cele 5 agregate. De ce acestea au primit propriul său agregat când există 46? Întrebare plictisitoare, nu? Cui îi pasă? Răspunsul principal este că pentru acelea două, în principiu, there's these really cute birds. Let's see. Anyway, sorry. It's kind of cool when you move to a new place and you notice all the new things. So those two things, acele două lucruri sunt sursa they're the cause. tuturor conflictelor, tuturor problemelor. Why? De ce? Because discrimination is what separates Pentru că discriminarea e ceea ce mă separă pe mine de tine. them from me. Eu, That's ei. my family, that's not my Asta e family. familia I'm going mea, to aia nu e take familia care mea. of those kids Eu voi avea grijă de copiii because mei, they're mine. pentru că sunt ai I'm mei, not going to take care of these dar nu voi kids avea because grijă de they're acei yours, copii, pentru că sunt ai tăi. right? On this side, actually, which way is south? South is that way. Okay.
100 miles that way, there's a line in the dirt. On the other side of that line is where 100 Francisco de lives. mile Not right on the other mai side, but he lives in a town. în 100 de mile în direcția aceea se află o linie. Eu trăiesc în partea aceasta, Francisco trăiește de partea cealaltă a liniei. Right? Oh, I'll tell you where the line is because someone put a fence up. Singurul motiv pentru care avem o linie este că cineva a pus un gard. Aici se află Statele Unite, aici se află Mexico. Let's say social services in Mexico only pay for people that are on this side. But if someone's standing right on the edge socială plătește doar de partea asta a gardului și dacă te afli de partea celălaltă a gardului, trebuie să ceri ajutor de la celălalt guvern. Noi nu putem să te ajutăm. De ce? Dacă eliminăm gardul, de ce am decis că defines itself as Mexican, this side defines itself as United Statesian. Okay. Ce anume ne definește ca fiind americani și mexicani? De ce există acel gard acolo? Oh, well, someone will say, well, the line is based on geography. Shut up. Cineva ar spune că se bazează pe geografie. Pur și simplu a fost creată acea linie. Putea să o puneți acolo sau mai încolo. Eu și cu tine am creat aceste linii. Religia ta crede asta despre Dumnezeu, religia mea crede altceva despre Dumnezeu, deci tu pentru că religia ta greșește, așa că o să fac un război în care să te ucid. Sună cunoscut? United Airlines. Compania aeriană United Airlines. Vom avea grijă de cei care au You're okay, good luck. Right? Global Services, ceilalți care cumpără un you don't get to jump the line, you don't get to relax, un bilet normal, nu o parte de aceleași beneficii. You're just sitting in the back of the airplane. Which is what's going to happen, Francisco, when we get on our plane to go to Kyoto together. Unfortunately, you're not Global Services. But I am, asta probabil se va întâmpla, Francisco, când o să fim în același avion spre United Airlines. Pentru că eu sunt Global Services și tu nu ești Francisco. It's their secret. You don't know how you get into global. You have no idea how you get into Global Services. Nimeni nu știe cum ajungi în acel serviciu. Who knows, right? Karma, right? Karma created a distinction between some Karma mea a creat o distinție între anumiți călători și ceilalți. Right? So I get treated differently. Așa că sunt tratat într-un alt mod. I have seen, anyway, but the point is like, look, we make those distinctions. Ideea este că facem aceste distinții și acestea creează conflicte. Vom avea grijă de aceștia mai bine decât de ceilalți, pentru că nu sunt la fel de importanți. Ei nu sunt la fel de importanți ca aceștia. What? This person's more influential than that person, so we're going to give them more. Această persoană e mai importantă decât cealaltă, așa că o să oferi mai multe beneficii. Această persoană a cheltuit mai mulți bani la United Airlines, așa că îi vom trata mai bine. I like it. It helps me tremendously. Like, I don't have to wait in lines. Anytime that I'm late, they help me not be late. Right? Anytime the plane is, they have it all figured out for me. I can call them and jump the line. No more than 30 seconds do I ever have to wait to talk to someone on the phone at United Airlines.
I can call them from around the world. Doesn't matter, right? Great. But do you know what it feels like when you're not Dar global știți cum services se and simte everyone atunci când is nu ești Global looking at the Services global și toată services people lumea and îi seeing the privește pe way cei that they're care sunt treating you? Global Services și văd cum se poartă cu I ei? can't always fly on United because they don't Nu go to pot every mereu city in the world. să zbor cu United pentru că nu zboară în fiecare oraș din lume. And sometimes, the cheaper flight is the better flight, right? Și Time is better, uneori and then you zborul realize how annoying it is to not be global și apoi îți services dai and how people seama treat you. cum se simte să nu fii Airlines Global really Services. treat me differently. And it doesn't feel good. Nu se Right? simte prea frumos. Then you get indignant. I can't believe you're treating me this way. I paid this same amount of money as everyone else. Și apoi tu Right? super pentru că spui de ce te porți așa cu mine? Whatever the irritation is about. You see, so this discrimination Această discriminare creates also good feelings and bad feelings. Creează sentimente bune și rele. Vrei mai multe sentimente bune și mai puține sentimente rele. Și ai face orice ca să te simți bine. Ca să eviți sentimentul bun și cel rău. Nu, să îl eviți pe cel rău și să-l ai pe cel bun. Și când meditezi asupra acestor aspecte, poți vedea sursa conflictelor dintre oameni. You know what global services did for me? It made me a nicer person. Like I'm overly nice at the airport. Like I Global Services m-a ajutat să fiu un om mai bun, să mulțumesc tuturor. It's nice to get on the plane first. It kind of is. Sunt plăcute beneficiile lor. But, it's actually made me realize like Dar m-a făcut să realizez the ways that I discriminate people. And so it's modul în care eu fac discriminare între oameni. Just say hi to people, just thank them, Așa că încerc să spun bună, să le mulțumesc. Do you know how awful it is to like stand there and just have people yelling at you all day long because something's late that wasn't your fault? Știți cât de groaznic e să lucrezi acolo și să se țipe la tine pentru ceva care nu este vina ta? Last time I was at the airport, ultima dată când am fost la aeroport, flying, it was a 40-minute flight to California. Era un zbor de 40 de minute către California. We got on the plane didn't start. Am urcat în avion și nu reușea să plece de pe loc. They thought they fixed it. We went out to the runway, then the plane didn't start again. Right? They're like, well, we gotta change flights, folks. This isn't gonna work. Și au spus că trebuie să schimbăm avionul. Vă puteți imagina cât de supărați erau oamenii. Și eu mă gândeam, vreați acel avion să decoleze? Okay, yes, you did. Și spunea, okay, let's have a break when we're taking off and moving at 500 kilometers an hour and see how that feels when it doesn't land softly. Right? And then I went into my bougie lounge. Okay, that's a good word for translators to know. Și m-am dus în lounge-ul meu ofițos. From the French, right? So I got to skip the line to get my flight changed because obviously we weren't going to make flights. I was chatting with this lady. We were having a nice time. Then I went to sit down. Vorbeam cu cineva și apoi vreau să mă așez și tipul din spatele meu era atât de furios. Spunea, am plătit un bilet la prima clasă, așa că vreau prima clasă la următorul avion și doamna a spus, îmi pare rău, dar acel zbor e plin. Pot să vă dau banii înapoi, dar... Și acest tip era foarte furios. Că nu avea un bilet la prima clasă, clasa întâi. I was like, whoa.
Și era extrem de He furios. paid all this money, so therefore he deserves a good seat. A spus că a plătit On a atât de plane mulți that's bani, already așa că full because merită our să plane aibă won't. And this lady, parte de un she's not the bilet. mechanic at Și all. doamna de la ghișeu She nu sits era in front of a computer and mecanicul, listens to people yell all este day long about getting în on the fața same unui the calculator correct flight. You see, like, și se țipă la ea tot source of timpul. conflict. Sursa conflictului. You know, and look at it in yourself. Next time that you get upset, Observați-vă pe voi try to înși understand, vă. well, it's Când me vă or them, supărați, right? încercați să vă gândiți, sunt It's eu me sau against ei? them. I have Sunt feelings. eu Oh, I want versus to feel ei. good. Eu am Oh, I sentimente. want to feel Vreau bad. să mă simt bine All sau of mă those simt things rău. are not self-existent. Toate acestea But nu yet you're sunt willing to existente do de la the things that sine, hurt other dar people to get what you want. ai You're face willing to lucruri yell at care the lady îi in the rănesc pe airport ceilalți pentru a primi ceea who's ce just tu trying to vrei. get Ai you to țipa la your acea persoană destination as doar quickly as possible. ca să primești tu ceea ce She can't vrei. change the flight. She can't change the mechanics. She can't change that something broke, right? Deși ea doar lucrează la ghișeu. So these are things that you can analyze that get you closer to the place where you can go, Aceste lucruri le puteți analiza ca să ajungeți oh, mai aproape de this is momentul în coming from care me. spuneți, oh, asta vine de la mine. This feeling is coming from me. Acest sentiment vine de la These mine. feelings in my body is if I break Aceste sentimente din corpul meu. if you start getting into the habit of this kind of Dacă începeți să analysis, your world will be dezvoltați completely acest weird obicei because you'll go up to pentru someone această at the airport analiză, and you're pentru all că upset because your flight has been, delayed. veți fi în And 20 aeroport, people in front veți of you have fi been upset and it's taken you 2 hours to even get to the front of the line because you're not global services. supărat că sunteți Sorry. la coadă, Right? And then all of a sudden you start și analyzing apoi it, deodată începeți să analizați aceste and then you have to lucruri battle yourself because then you're going to și start trebuie să vă thinking, luptați cu voi înși vă, God, and pentru că then începi să te like this is coming from gândești, me, these parts, oh, asta vine de parts la of my mine, anger are in aceste different parts of my părți body, din and then you're just like, furia mea sunt like în you go into a corpul meu și syntax error. ai o eroare în creier. You want to be angry, but you know that it's Creierul tău coming îți dă from you. eroare. You Vrei understand să that fii the parts furios, are dar just înțelegi că vine de la parts that tine. have come together that you labeled as anger. Înțelegi că You părțile see? le-ai pus împreună și apoi le-ai And pus then it becomes like eticheta it's like a furie. dharmic schizophrenia. Și apoi You're like depinde o two schizofrenie, different places at once, and you're like, and schizofrenie everyone's like, "Are you dharmică. okay?" And you're like, Și toți te întreabă, ești ok? right? Și tu spui, da, să fiu ok. Some of you have probably seen that from me. I'm just like, I'll be fine. Just shut up for a second. Și probabil unii dintre voi m-ați văzut pe And then let mine it kind of move. așa. Like, a lot of it is really, how do I say this? The other kind of nature of feelings is if you feel the whole thing, then you might not actually have to feel it anymore. That's just an aside comment. Dar uneori dacă simți So în oftentimes deplinătate you've heard acel this word lucru, of, poate nu va things mai are fi nevoie impure, să-l mai like simți. pure feeling Notă or personală. impure feeling, right? Și It's kind of analizăm just sentiment pur, sentiment impur. another word for ignorant. E un alt cuvânt misunderstand pentru the object. ignoranță. So I Nu have an înțelegi impure feeling. obiectul, așa că And am un It sentiment feels pretty damn impur, pure to me. furie. That's pure Mie anger. mi se pare foarte pur. But what we mean is that Dar ceea ce vrem să spunem, you misunderstand the object that you're angry at. You Înțelegem misunderstand the feeling itself. greșit And then you're willing to do obiectul something care ți-a creat furie și bad apoi to ești în either stare go să faci away ceva from the rău anger pentru a pleca, pentru a te or îndepărta de to create a furie good feeling. sau ca să creezi un sentiment plăcut. Right? You're willing to yell at someone who Ai fi în doesn't stare who's not at să fault țipi la cineva care nu are nicio vină to finally be not pentru angry a anymore. I'm sorry, it sucks to be angry. reuși să nu mai fi Right? furios. It feels terrible. Și chiar este Then groaznic you're like, să fii "God, furios. I gotta, then this power overcomes you. Dar It's a apoi force that's această just incredible.
simți această putere asupra ta și ai face ceva care ar planta o sămânță negativă, doar ca să scapi de durere. Okay, so here's another way to look at it. Okay, we got more ways to look at it. Mai avem altă perspectivă pentru a Tim, I get it. They're not self-existent. analiza lucrurile. You get it until you get angry or get sad or you get Spuneți că tired or ați you get înțeles bored, până când ajungeți într-un moment când sunteți furioși. You're going to be like, I'm so bored with Tim's class. Apoi o să vă gândiți, sunt furios, o sunt plictisit. So here's some more proofs that you can put into your mind. Mai avem câteva dovezi pe care le putem învăța pentru care poate ne vor ajuta să nu mai ne enervăm. So let's use feelings of pain as an example. Right? If those things were self-existent, meaning it was just pain. Să analizăm sentimentele de durere. Dacă era durere de la sine, dacă nu avea loc datorită unei alte cauze, dacă durerea were that, the pain could never turn into pleasure. Atunci durerea n-ar putea niciodată să se transforme în plăcere. If your pain were self-existent, the feeling of pain. Dacă durerea ar fi existentă de la sine, and they didn't depend on your projections, they could never turn into anything else. Și nu ar depinde de proiecțiile tale, atunci nu ar putea să se transforme în altceva. Pentru că dacă ceva se află de la sine acolo, nu poate să se schimbe. So it would always have to be pain. Deci ar trebui să fie mereu durere. Ar trebui să experimentezi mereu durere, indiferent de ceea ce ai făcut ca să scapi de durere. And you have to really think about that one for a while. Like, how is it that something that is not self-existent, something that you take as self-existent, how could it be? Cum poate ceva pe care tu îl consideri a fi existent de la sine, because I look at my house. Să nu poate fi schimbat? Like, I'm going to have to paint that deck at some point because. Pentru că eu mă uit la casa mea și mă gândesc că la un moment dat va trebui să vopsesc terasa. It's sitting in the sun all day long, Da, normal, stă în soare tot timpul, are 20 de ani. Normal că se va schimba. Și cumva tot mi se pare că e independentă de mine. It looks like it changes. Și pare că se schimbă. And over time it seems to do that. Și pare că face asta. Și la asta trebuie să te gândești la un moment dat. Pot accepta că lucrurile se schimbă. But somehow I still take them as self-existent. Dar cumva tot mi se pare că sunt existente de la sine. Se schimbă de la sine. And how does that line up with me considering things are unchangeable versus changeable? That if pain were out there by itself, it couldn't change. Dacă durerea s-ar afla acolo de la sine, n-ar putea să se schimbe în altceva. You have to think about it. I'm sorry. Trebuie să vă gândiți la asta. So, just think about it. And another example that Shantideva uses is sort of the opposite. Și un alt exemplu pe care îl folosește maestru Shantideva. Ok, cum sunt sentimentele de plăcere, cum ele nu sunt existente de la sine.
Și a folosit un exemplu Let's say you're a care, parent hai and să your spunem only că ești un child has părinte just died. și singurul tău copil doar ce a You murit. have you've loved this child for for their whole life, Ai iubit and then foarte that mult acest only copil child dies și of some apoi a sickness, murit de o boală. and they die, and then you have this experience of grief, Și apoi ai această experiență de doliu. overwhelming feeling of pain and grief and loss Simți foarte is multă just durere. flowing through you. And those of you who are parents Și pentru cei care sunteți părinți, probably fear this more probabil vă este than frică de asta mai mult decât orice altceva. for them and for you. Pentru voi și pentru ei. So I come up to you, you're feeling terrible, Eu vin la and I tine, hand tu you te a simți cookie. groaznic și îți dau I hand you a cookie. I hand you a îți dau un chocolate chip biscuite, cookie, îți dau which I know you love, o which I prăjiturică know cu brings you joy. ciocolată, care Every știu că îți time you've gotten place. a chocolate chip cookie in your life, De fiecare dată you've been când ai super mâncat o excited. prăjiturică, ai fost foarte fericit. All right? So you're experiencing this grief, and I hand Așa you a că tu chocolate chip treci prin cookie. această durere și eu îți dau această prăjiturică. If the feelings have their own nature, Dacă sentimentele au propria lor natură, then when I hand you that cookie, you should be atunci, happy. atunci când îți ofer acea prăjitură, ar trebui să fii fericit. And not only a little happy, you should be Și fully nu doar happy. puțin, dar All of your grief foarte should be fericit. gone. Toată durerea ta ar trebui să dispară. And in fact, you could even argue that even the smallest pleasure, Și de fapt ai if it putea were spune că self-existent, would și be cea mai mică pure plăcere, dacă ar self-existent fi pleasure, and it would existentă be de the la greatest sine, of pleasures. ar fi cea mai mare plăcere din lume. There wouldn't be any gradient of Nu ar pleasure, exista of un feeling grad good. al It wouldn't plăcerii. be like, oh, I feel a little good and Nu I ar feel sad. fi You would just puțin și always feel good, foarte. right? Ai The simți idea mereu then același is that lucru. it's like they're not temporary. If a feeling is self-existent, you should Dacă always un have it. sentiment este existent de la sine, It shouldn't atunci be ar trebui something să-l ai that just mereu. Nu comes ar up trebui for să no fie reason at all. ceva care apare pur și simplu, fără niciun motiv. And even the idea that if you lost your Și only chiar și child, ideea, it creates grief. dacă ți-ai There's no pierde propriul copil, dacă îți there's no aduce durere, how to say this? There's no necessary reason that you would feel grief. nu există niciun motiv necesar pentru care să simți Just because durere. most people feel grief doesn't mean that Doar că grief is pentru the că emotion that majoritatea oamenilor experimentează durerea în acele momente, nu înseamnă că asta e emoția care trebuie să se I declanșeze just pentru lost tine my atunci. husband, we got divorced. Am divorțat de What do you soțul think people meu. feel like when they get divorced? Ce credeți că simt majoritatea feels oamenilor awful. când se întâmplă This asta? Se person simte says, groaznic. finally I'm happy. I got Dar rid of această him. persoană spune, Like, în I defeated that sfârșit am reușit să circumstance. scap, nu trebuie să-l mai văd pe nemernicul ăsta. Divorce does not create good or bad feelings. Divorțul nu Death doesn't creează create good or sentimente bad bune sau feelings. rele. Moartea nu creează Right? sentimente bune sau rele. Chocolate chip cookies don't create good or bad feelings. Because if they did, they would always create Prăjiturele nu chocolate creează chip sentimente cookies bune sau rele. were the Pentru cause că of good feelings. altfel ar fi cauza, A dacă ar chocolate fi chip cookie would always cauza create a good sentimentelor feeling, bune, because I like atunci chocolate chip mereu ți-ar cookies. da o senzație plăcută atunci când mănânci una. So if you have a bad experience with chocolate chip cookies, Deci dacă ai o then experiență the neplăcută chocolate chip cu cookies couldn't be the cause o of it. prăjiturică, atunci Same thing about nu poate divorce. fi cauza Some pentru people are happy, un some people are sad, some sentiment people are bun. both happy La and fel sad. și cu divorțul. Therefore, the divorce didn't cause those feelings. The death of your child did not cause that feeling. Right? So these are things you have to let Deci you have acestea to sunt dive lucruri pe into. care trebuie să le analizezi. Did you get upset when you got a divorce? Yes. Did Te-ai it feel supărat like atunci the când divorce ai caused you divorțat? upset? Yes, it does. Da. A Were părut că you upset divorțul a before you got cauzat divorced? asta? No. Da. Erai supărat So the înainte să divorce was the divorțezi? Nu. cause.
Deci divorțul a fost cauza, așa pare. And I'm not trying to say the divorce didn't Și nu încerc să bring spun on că the sadness divorțul nu ar putea or the aduce happiness, tristețe sau fericire, but they're not connected. dar They're nu not the sunt, deeper cause. That's why these are all n-au nicio called legătură. deep awarenesses. De aceea acestea se numesc Because when you conștientizările analyze it, profunde, you pentru go, că atunci când le something's wrong analizezi, with îți the dai way I seama do că this. ceva nu este în modul cum credeam eu că este. Like the other day, I was at Diamond Mountain and I twisted in a weird way, and I Ieri felt, eram la without Diamond any kind of Mountain și emotion, I m-am felt a nerve in my back get pinched. I felt all the întors muscles într-un along mod the leg, greșit și am simțit, fără nicio emoție, along am my hip simțit bone, un tense up, nerv, seize up. I felt the whole thing happening. am simțit And I mușchiul was cum like, se încordează și am spus, that's happening. asta But se I didn't feel întâmplă. pain. Dar nu am simțit durere. It wasn't until later that I decided that somehow it became painful. Mai târziu am decis Right. că a devenit dureros. It was like this weird moment of, A fost un moment ciudat that's happening. în care am spus, asta se But it întâmplă. didn't get it registered as pain. Previously, Dar nu I am would have văzut-o ca been like, durere. my back hurts, right? And Înainte it aș does, fi it fucking spus, hurts. mă doare spatele. Right? It's painful. And you can't move well and all of those things. But for a split second, Dar pentru there was o a separation between secundă a what was existat o happening and separare my între ceea ce feelings. se întâmpla și sentimentul meu în legătură cu ceea ce se întâmplă. So did it have to be pain or was it Deci just trebuia să fie muscle durere with a little sau bit a of fost pur și pinched simplu nerve un on top? mușchi încordat cu un nerv Right? So the pain agravat. wasn't in my body. Deci durerea nu se afla în corpul meu. Get it? Înțelegeți? Eventually it became painful because I couldn't hold that viewpoint. But that's the idea, is that can you separate what's happening from the reaction? Can you look at things and be like, am I actually looking at what I think I'm looking at? Oare putem face această distincție? Oare Most ceea people ce had no privesc idea that este I exact ceea was ce in privesc? pain. Right? They were like, well, you moved Majoritatea really oamenii happy. nu I'm like, yeah, I'm happy. nu știau And my back că hurts a lot. eram But it didn't mă durea affect foarte my tare mood, spatele. mostly. So, and then eventually, that's where you start building this muscle, like to understand where are things coming from? Why am I experiencing what I'm doing? And then you're able to release it and then have a total different experience of the world. And if you can then release it to the point of understanding that the parts that you're putting together Dacă înțelegem were că never părțile pe parts care of le the thing punem you're looking împreună at nu or făceau focus, niciodată parte din lucrul pe care îl privești, then you have this possibility of an atunci incredible ai experience. această posibilitate de schimbări incredibile. All right, we did not get to the last question. I thought I N-am was ajuns going la to. ultima In the întrebare devotional din class, Geshe temă. Michael didn't get to the last question. I was Nici like, I'll just do Geshe all of n-a, them. Now I see why. n-a So we'll pick reușit, up next week on the last așa că question vom of the temple. continua săptămâna I viitoare cu suggest ultima doing the întrebare din reading and trying temă. to understand it first. Eu vă recomand să citiți lectura și And să then încercați we're să going to o continue înțelegeți mai întâi going deeper into și emptiness. apoi We're vom going to be continua talking să about vorbim dependent despre origination. vacuitate, vom We're going to be vorbi talking about proofs of despre emptiness. We're going to be talking originea about interdependentă, vom directions vorbi of despre the dovezi ale object that we vacuității, vom deny. vorbi despre The thing gaccia, that obiectul pe care îl we think is negăm, there that's not there. lucruri care crezi că se află acolo, dar de fapt Yay. nu este acolo. Cool. Happy Wednesday morning. Să aveți o zi minunată. Thank you, translators. Thank you, Mulțumesc everyone. traducătorilor, Thanks, mulțumesc recording people. tuturor, mulțumesc celor care înregistrează. We will see. We'll be back next week, exactly, for class Și 8. So say ne goodbye vedem to each săptămâna other, and if you're viitoare la sticking lecția around, we have Lam 8. Rim in a half an hour. Dați-vă la revedere de la Thank you. ceilalți și dacă rămâneți în jumătate de oră avem la Merim. Thank you, Tim. Thank you, everyone. Gracias, maestro Tim, por favor, quédate. 谢谢 Tim 老师。 Thank you, Tim. Thank you. Goodbye, everyone.
Thank you so much. 谢谢Tim老师。Ciao. Ciao.